Pregătirile pentru Revelion au intrat pe ultima sută de metri la New York. Zeci de muncitori lucrează de zor pentru asamblarea celebrului glob de cristal din Times Square. Anul acesta, numai puțin de un milion de oameni sunt așteptați să petreacă Revelionul acolo. Una dintre destinațiile preferate ale turiștilor din întreaga lume este chiar New Yorkul, orașul care nu doarme niciodată, iar de sărbători strălucește mai mult ca oricând. New Yorkul a fost cuprins de febra pregătirilor pentru Revelion. În Times Square, locul unde va avea loc una dintre cele mai mari petreceri din lume, se montează deja cristalele pe tradiționalul glob. Anul acesta, aproximativ 3.000 de astfel de cristale vor acoperi uriașa minge de aluminiu. And each year, Waterford actually changes 288 of the triangles. So this year was Let There Be Friendship. Last year was Let There Be Love. We've had Let There Be Joy, Let There Be Courage. It really is a whole patchwork of our hopes and dreams. În perioada sărbătorilor, New Yorkul este cu adevărat un oraș de poveste. Spectacolele de pe Broadway se joacă cu casa închisă, iar la Radio City Hall, spectacolul de Crăciun care rulează până pe 2 ianuarie, strânge mii de oameni de toate vârstele din toate colțurile lumii. Printre spectatori se numără și sute de români stabiliți peste ocean. Pentru ei, New Yorkul este pur și simplu acasă. Când vine însă vorba de tradiții, gândul le zboară la România. Facem mâncare tipic românească, sarmale, piftie, torturi, să vă trăiesc exact ca în România. E un oraș turistic. Sunt multe activități de festivitate. În ciuda nebuniei care cuprinde metropola americană de sărbători, nimeni nu se plânge. Dimpotrivă, toți sunt cuceriți de spectacol.